unde am revenit în direct în platoul Jurnalului de Agricultură. Domnilor, vorbeam și înainte de pauză, cotele au dispărut, trebuie să facem ceva pentru a exporta produs finit, pentru a ne promova mai mult. Am văzut și ultima știre de astăzi, cea cu spaniolii care l-au luat pe Rafael Nadal pe post de port-drapel al produselor lor tradiționale. Noi ce trebuie să facem? De unde luăm bani? Cine trebuie să dea acești bani? Și care ar fi cei mai buni vectori de a ieși în afară cu produsele pe care le producem? Acum că am ajuns la ora H, că tot vorbim de 2-3 ani de zile ce facem când se închid cotele de lapte, și au fost tot felul de supoziții, discuții, dar ok, dăm la spate, privim înainte. Ce mă surprinde că în loc politicieni am văzut și fermieri, reprezentanții fermierilor, că nu mai am hotărât să mai spun fermieri, unii reprezentanți, ca să fiu corect, și unii politicieni, vor acum să-și facă o legislație restrictivă tot asupra procesatorului. Dom'le, hai să gândim pragmatic. Nu intrăm în contradicție cu regulamentele europene, că suntem într-o piață. Hai să găsim soluții și instrumente de promovare, de deschiderea vânzărilor, de deschiderea consumului. Dacă nu putem să avem, pentru că astea sunt mai rapide și să le facem repede, pentru că dacă noi reușim să vindem, crește cererea, crește și prețul la fermier, dar nu mai prețul ar fi interesant acum, ci să absorbim cât mai multe volume de lapte, materie primă din România. Și atunci am zis așa, hai să vedem cum putem promova vânzarea produselor românești pe alte piețe. Dacă în Europa e competiția atât de mare și am văzut ce se întâmplă în Anglia, în Irlanda, în Franța, în Germania, nu să putem noi acum, în 2-3 zile, într-o săptămână, să luptăm cu ei. Atunci ne trebuie resurse, strategii și bani, bineînțeles că totul se duce la bani, să găsim noi piețe. Cum poți să găsești noi piețe? Prin promovare și prin subvenționarea costului ca tu să fii competitiv pe alte piețe. Așa cum vorbeam aici la câteva emisiuni, că pe zona Orientul Mijlociu, polonezii și ungurii subvenționează tona de cașcaval și ne-au scos din piață. Am înțeles că sunt și discuții la Bruxelles ca statele să poată să sprijine producția internă, să o scoată în afara spațiului comunitar. Dar și aici avem paradoxuri legislative. De exemplu, industria alimentară aparține de Ministerul Agriculturii, de Direcția Industriei Alimentare. Acolo merge și noi, ne plânge la fratele mai mare, că agricultură, industria alimentară ar trebui să fie la un loc. Dar fondurile de promovare sunt la Ministerul Economiei. Acum, ar trebui să aloce banii pentru tot ce înseamnă promovare exterioară. Da, interesul lor, dacă banii ar fi la Ministerul Agriculturii, a fost și interesul mai mare să sprijin industria să vândă în afară. Sprijin industria, sprijin întreaga filieră. Și vorbim aceeași limbă cu ei. Și vorbim aceeași limbă. Noi vom cumpăra mai mult materii prime de la fermierii români și intrăm într-un cerc progresiv și bun pentru toată lumea. La Ministerul Economiei sunt fonduri pentru organizarea de târguri în spațiu european, nu? Parcă da, mare, și că Rom Alimenta este în parteneria cu Ministerul Economiei împreună cu Proago pentru organizarea de târguri și expoziții, dar în spațiu european. Pe mine m-ar interesa și extra-european. Sunt și misiuni în afară. Dar în fiecare an s-au tăiat banii. Bugetul. În loc să dezvolți marketingul situații de criză ca să-ți crească vânzările, tu tai la marketing. Dar situația la Ministerul Economiei și la reprezentativitatea noastră la ora actuală e mai ciudată decât a fost. Păi da, pe mine ce mă surprinde, că după ce că sunt bani puțini, apar tot felul de organizatori sau coorganizatori acolo. Peste noapte. Și în loc să... Nu știu, aș dori mai multă transparență și poate dacă ar exista mai multă transparență sau dacă aceste fonduri s-ar muta la Ministerul Agriculturii, poate ar fi și bugetul suplimentar. Măcar respectarea legislației. Da, deci domnul președinte Minea, pentru că Rom Alimenta este coordonator împreună cu Ministerul Agriculturii, poate să explice cum arată acest instrument de a promova produsele românești la nivel industrial, deci, nu târguri. Rom Alimenta este partener cu Ministerul Economiei de foarte, foarte, foarte mulți ani. Acum un an și jumătate, dacă nu mă înșel, Alex, în urma unor discuții care le-am avut și unui protocol care l-am semnat cu ProAgro de colaborare, am acceptat și am fost de acord ca ProAgro să fie alături de noi
Noi am propus și Alex a fost de acord, din păcate totdeauna își baga cineva cu coada, ca să nu eu organizez o expoziție, el organizează o expoziție. Nu, domnule, dacă suntem împreună, organizăm împreună. Nu noi doi personal, prin oamenii pe care federații. Îi delegăm. Organizațiile. Noi federații. Ca federații, fiind unicele federații, urmărim această organizare. Din păcate, nu totdeauna merge. Socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Și au loc multe, multe lucruri strani în organizarea acestor expoziții. Și ceea ce e cea mai mare surpriză, foarte puțină lume știe cine sunt organizatorii reali. Știți cum se întâmplă aici, dacă îmi permiteți? Organizațiile reprezentative sunt prin lege cele chemate ca împreună cu Ministerul Economiei să organizeze aceste târguri. E o procedură anume asupra care n-am să insist, că e foarte complexă. Nu numai în cazul nostru în industria alimentară sau în agricultură se întâmplă, că am luat act și de alte situații similare în Consiliul de Export. E un consiliu absolut, ca să zic așa, onorabil, condus de oameni absolut onorabili, cu reprezentativitate onorabilă, drept dovadă că existăm acolo. Dar se întâmplă, știți cum e, apropo că suntem la o emisiune agricolă. Găsești un creștin pe stradă, e în necaz, e nevoie, l-a duci la tine în casă, îi speli picioarele, îi dai de mâncare, îl pui la masă, te duci la treaba a doua, zic, ai treabă. Când e acasă, ți-a suit nevasta și ți-a pucat să-ți mai vândă și din mobilele de pe în casă. Cam asta se întâmplă nu numai în cazul nostru, al Romalimente și al lui ProAgro, și putem da exemple cu subiect și predicat și cu nume concrete. Se întâmplă ca, de multe ori, sistemul să fie parazitat de organizații care reprezintă, pe bună măsură, trebuie să înțelegem chestia asta. Nu știm pe cine, sau dacă le reprezintă, deja membrii sunt, fie la Sorin, fie la noi la ProAgro, fie în alte organizații reprezentative, și care își arogă un drept de reprezentare, din punctul nostru de vedere, ilegal, care nu face decât ca, în permanență, situația legată de aceste fonduri de promovare de la Ministerul Economiei să fie tensionat. Îți contestați, oamenii se luxează unii pe alții, în loc să există o concordie care să respecte din capul locului principiul celui reprezentativ. Dacă este un drept de delegare, asta este altceva. Cât timp el nu există, n-ar trebui să mai apară alte organizații care să preia rolul celor care sunt chemate prin lege. Asta mă întreb, cum se întâmplă acest lucru? Adică, dacă dumneavoastră aveți parteneriat, cum poate să vine cineva să ia banii? În mod paradoxal, bine, banii, impropriu spus, pentru că nimeni nu ia în fapt niciun ban. Problema este cine, mă rog, cu excepția firmelor care organizează fizic aceste Și mai sunt tot felul de mici mecherii care se pot face. Dar, nu, de ce să nu spune pe noi? Cine face caietul de sarcini? Că întotdeauna la caietul de sarcini ajungem. Mecanic, situația arată așa. Ministerul Economiei este organizator prin lege. Coorganizator prin Consiliul de Export este Romalimenta. În urma unui proces care a durat, trebuie să recunosc, Sorin Șcuvinene, știm de 20 de ani de zile, am tatonat, am avut contre, ne-am repoziționat, în fine, am avut un dialog corect și civilizat și printr-un mare bun simț organizațional, în respect față de membrii lui și ai noștri, a zis, doamne, e normal ca și ProAgro, care are, iată, următoarele sectoare care sunt reprezentate, corect, să iasă și el la târg și să-și organizeze alături de Romalimenta. Dar când spun coorganizator, asta înseamnă că ProAgro este cel care constituie și scrie caietele de sarcini. Caiete de sarcini, atenție, în baza cărora Ministerul Economiei organizează o licitație din buget național. Deci, pe specificația unei federații, un organ, administrație publică centrală, face o licitație publică cu bani de la bugetul național. Acești bani urmează să financeze printr-o firmă, care poate fi oricare, aleasă de ei, eu sunt convins că au făcut-o cum trebuie, organizează această firmă în baza specificației. Participarea, standul, bilete de avion, face toată bucătăria internă. Urmând ca membrii noștri sau ai lui, în baza acestor, să zic oricine așa, din oricine alimentară sau de baze transparente și cu un acces deschis, să participe la aceste târguri cu rambursarea unor cheltuieli. Ce se întâmplă? Că aici este HIBA. Și aici, dați-ne voie să o spunem, de acum public, eu trebuie să recunosc deschis, am un conflict în cadrul organizației noastre. În acest moment, pe care sunt foarte pregătit să-l aplanez și să intru în normalitate, există organizații, acei creștini de care vă vorbeam la începutul discuției, care își arogă în mod nesăbuit, aș putea spune eu, rol de federație reprezentativă. Atenție! Sub substituția persoanei, adică Romalimenta, persoană importantă, persoană juridică importantă, ProAgro, persoană importantă juridică, da? Și care organizează aceste târguri și expoziții fără a avea dreptul. Și fără acceptul dumneavoastră? Adică al ProAgro și al Romalimenta? Al membrilor, da, pentru că membrii nu știu chestia asta, dar e vorba de legalitatea procesului. Pentru că în acest moment Sorin Mina, în calitate de deținător al locului din Consiliul de Export, poate să vină să spună cine a făcut târgul respectiv? Eu mă uit și dau din urmă, pentru că eu nu sunt la curent cu ce se întâmplă acolo, cât timp alții sunt în spatele unor organizări de care eu nu am niciun habar. Spune, bă, da, era dreptul tău ca ProAgro să o faci. N-am văzut semnătura ta, n-am văzut ștampila ta, n-am văzut actele tale, n-am văzut antetul tău, n-am văzut
cum se cheamă asta, logo-ul tău pe materialul expoziției, cum ai ajuns acolo? Ridic din numeri, mă îndrept către organizația mea și constat că în timp ce noi eram la plug, oamenii îmi siluiau nevasta acasă și îmi vindeau și mobila. Aici este problema. Și spun chestia asta și trag un semnal public de alarmă pentru că situația este endemică în întregul Consiliu de Export, nu numai la nivelul Ministerului Agriculturii. Există un risc imens. Deci, noi n-are rost să ieșim în față, să ne batem cu pumnul în piept, să le explicăm fiecărui membru ce reprezentăm, cine suntem și ce facem. Și atunci apare Gigel din spate. Întâi în numele nostru, după aia numele lui, după aia numele nu se știe. Și eu am făcut tot. Păi nu m-ați văzut pe mine aici? Păi dacă nu eram eu să făcea ceva, n-am venit eu cu voi, i-a dat și bani. Nu eu sunt cel care... Fără să spună, da, dom'le, eu îi reprezint pe ăia, eu sunt delegat de ăia, dacă nu sunt eu, sunt altul. Munca și toate chestia în spate ălora, nu, ăia sunt niște proști, ăia nu sunt în stare să facă nimic, fără mine n-are exista nimeni. Și a fost anunțat de către Alex acum 3 săptămâni, 4 săptămâni de această situație, am mers împreună, anunțul a fost oficial față de bordul nostru, am mers împreună la Ministerul Economiei, le-a ridicat această problemă, din păcate n-a primit niciun fel de răspuns. Acum să sperăm că demersul nostru este unul de tip transparent. Și civilizat, complet civilizat. Da, adică n-am împuns cu degetul către nimeni. Am spus, doamne, este o situație care are tendința de a se repeta. Există anumite aspecte care țin de posibila legalitatea procesului respectiv, de organizarea unor târguri și expoziții. Eu nu mă îndoiesc de buna credință a Ministrului Economiei, dar mă îndoiesc de buna credință a unor membrii noștri. Aici e marea problemă. Pentru că noi am crescut mult ca organizație, mă refer la ProAgro. În 2 ani de zile am crescut de la un act cu 6 membri la 17 organizații profesionale mari, cu reprezentativitate pe 2 sectoare. Când crești atât de repede, aș putea spune chiar prea repede, trebuie să o faci și sustenabil. Pentru că în astfel de situații spui problema. Când am deschis ușa ca organizație și primit oameni care au zis, domnule, vreau să fac, știu, sunt pregătit. Și chiar sunt, asta e culmea. Oamenii nu sunt niște persoane lipsite de potențial, nici pomenală. Dacă au ajuns în punctul acesta, ne punem desori problema, și cred că aici va trebui și transmit un semnal către toate organizațiile profesionale, să devenim, pentru că am crescut, mai selectivi atunci când vorbim de membri, să luăm referințe din piață, să întrebăm, deschis, dom'le, tu cu ce istoric vii? Tu însuți, nu tu ca persoană, că fiecare are pale lui, tu ca organizație. Care este structura membrilor tăi? Care sunt criteriile de reprezentativitate sectorială cu care tu vii și contribui la reprezentativitatea organizației tale? Că altfel de bătut cu pumnul în piept și de aruncat cuvinte, e ușor de făcut. Și stăm în fiecare an și vedem același lucru. Federații și organizații care brusc se scindează datorită unor astfel de fapte. Pentru că ideea fiecărui este, poate preiau eu federația, asociația, poate se poate face un ban din chestia asta. De aceea asociațiile, toate organizațiile din România nu au putere suficientă. Pentru că îi vezi pe cei din piață care încearcă să le spargă și să le transforme într-o chestie personală. Ori o federație nu e o treabă personală. O federație e o treabă în care trebuie să capeți încrederea celor pe care îi reprezinți, să-i lasă să vorbească, să fie o singură voce. Nu va fi pentru toți la fel, este clar, pentru că nu toată lumea este de acord, dar este vocea majorității. În clipa în care nu reușești, vii din afară, rupi o bucățică, te auto-intitulezi și apare o organizație pirat a unei organizații existente. În clipa aceea, puterea s-a diminuat. La început a fost făcută politic în anii 90 acest lucru, la ora asta actuală este făcută pe interese financiare. Noi am avut o discuție serioasă și la Ministerul Agriculturii și efectiv ne gândim clar, dacă nu este bine de cerut primului ministru, mutarea acestor târguri și expoziții la Ministerul Agriculturii, unde cât de cât ne cunoaștem între noi, sunt cunoscute organizațiile și nu poate să apare nimeni care să strice tot. Și e jenant. În clipa în care vezi că apare un om și spune, eu sunt cel care a făcut tot și te uiți la el siderat și spui, mă băiatul, stai cu minte la tine acasă. Dar oamenii cărora el le spune asta, habar n-au. Ei chiar îl cred. Bun, dar ce este mai grav este că acele persoane iau fonduri publice, fonduri din da, banii publici, deci... pe care îi folosesc, dacă e cum se dumneavoastră, într-un dar scop... asta e treaba autorităților de control să verifice cum se iau banii publici. Pe mine mă arde de ce? Că se pierde credibilitatea
a unei federații, pentru că cineva vorbește în numele ei pe la ministere și pe la autorități și atunci ministerul o să spună, măi, RomAlimenta sau ProAgro, când noi sau cerem oricine, noi propunem mărire de fonduri pentru promovare. Păi uite ce s-a întâmplat la voi, au apărut disensiuni și atunci îmi afectează și ca imagini și ca proiecte viitoare când eu cer fonduri, de exemplu, eu am nevoie acum de programe să vând în Orientul Mijlociu sau în Argentina, în America de Sud. Dar ministerul o să zică, stai un pic, păi totuși tu nu cine ăla, dar pe cine reprezintă, dar nu că te ocupi, dar ăla ce face? Și apar disfuncționalități. Știți care este riscul aici? Riscul, e un paradox. Riscul este următorul. Membrii noștri chiar își doresc aceste târguri și expoziții. Și noi am încurajat prin orice mijloc ca asta să se întâmple. Am lăsat mult de la noi, sesizând că sunt probleme care pot afecta la limită legalitatea, cu toate că, repet, nu e treaba noastră să ne exprimăm legătură cu caracterul legal sau ilegal. Noi putem semnala niște anomalități de tip relațional, de tip reprezentativ. Asupra legalității se pronunță organele statului, nu e treaba noastră. Membrii dorind acest lucru, se creează o presiune de tip feedback inversă asupra leadership-ului federativ, asupra Consiliului de Export în general, pentru că, atenție, firmele presează. Repet, nu e numai situația industriei alimentare sau agriculturii, e situația pe care eu o sesizez în cadrul acestui Consiliu de Export. De altfel, repet, foarte onorabil și condus foarte onorabil. Permițând ca anumite persoane care și-au arogat anumite roluri, fără a avea un fundament legal sau un mandat expres în acest sens. Pentru că orice act de delegare, când e vorba de bani, este un act de mandat. Un act de mandat care presupune niște etape legale, de delegare administrativă și așa mai departe. E vorba de bani, da? Permit acestor persoane, pe baza acestui feedback, să existe încă în piață. Pe bun, și această problemă n-ar trebui să o rezolvați dumneavoastră la nivelul federației, adică să luați măsuri drastice împotriva acestor membri care nu merg în același sens cu federația? Este singura soluție pe care o văd și am în curând o să am o adunare generală extraordinară, având printre altele un astfel de subiect. Nu face nicio plăcere să o declar public. Mi-aș fi dorit să spun că suntem o organizație perfectă. Nu suntem. Și tocmai pentru că nu suntem și suntem perfectibili, mi se pare că suntem vii. Că dacă eram o instituție moartă și inertă în care toată lumea zâmbea și totuși creșteau flori peste tot, eram bun de puși cu vată în nas. Am spus tot timpul că este foarte important sunt foarte importanți primii 3 ani din viața unei organizații profesionale. Iar ProAgro este exact în al 3-lea an de zile. Noi va trebui acum să dovedim maturitate relațională, instituțională și relațională, mă refer în ansamblul relațiilor federației, cu alte entități, cu partenerul RomAlimenta pe Consiliul de Export, cu partenerul la par pe probleme specifice ale agriculturii, cu federații de crescători de animale pe probleme specifice, care nu sunt membrii noștri, drept dovadă, domnul Marcel Andrei și alții ca domnia sa. Deci, acum se vede valoarea leadership-ului și forței unei organizații. Pentru că astfel de iude vor exista în orice organizație. Au fost și la Sorin Mina, i-ați vorbit afară, afară și am luat eu. Noi. Dar cu bună credință. Vă rog să mă credeți. Deci, și am spus și lui Sorin mi-a spus din capul locului. Bă, vezi că sunt niște probleme. Lasă-mi să am propria judecată. Uite că acum plătim prețul încrederii noastre în oameni și, repet, este un semnal pe care îl dau fiecare organizație profesionale. Nu este cazul ProAgro. Fac prozelitism pentru bun simț și pentru respect. Când este încălcat, ridic steagul alb. Și să știți că eu sunt ca federație mai veche de 3 ani și nu sunt cunoscut ca un om comod și nici Alex nu e un om comod. Faptul că existăm, deși nu suntem niște oameni comozi, avem gura mare și știu să ne luptăm, înseamnă că totuși am făcut ceva. Adică puteam fiecare dintre noi să stea la firma noastră, eu să-mi servez numai firma mea, o am, slavă Domnului, să-mi fac legislația pentru mine, pe călimbui pe ceilalți. O facem din pasiune și din speranța că la un moment dat vor veni vremuri bune. Bun, dar vedeți, acest prozelitism, ca să facem așa o comparație cu partidele parlamentare și greșeală pe care o recunoștea aici domnul Jurconi de a fi luat pe cineva pe care dumneavoastră a semnalat că ar fi niște probleme, nu vine tocmai din dorința acestor tineri organizații de a crește cât mai repede și de a deveni reprezentativi la nivel național? Sigur, bineînțeles. Este un preț plătit. Dar acum, eu, dacă îmi permiteți, nu am o scurtă intervenție, domnul Cojocaru. Foarte, foarte scurtă. Eu n-aș vedea numai componenta belicoasă, neplăcută a acestui proces. În fapt, faptul că există niște fonduri, puține, cum spunea domnul Mina, cum spunea domnul Cojocaru mai devreme, din ce în ce mai puține la măcar să ducem într-o singură direcție. Exact. Asta e problema. Aici e problema, da. Asta e un lucru bun, dar nu suficient. Ar fi interesant, poate, de adus aceste fonduri sau parte din ele la Ministerul Agriculturii. Pentru că cel puțin acolo, cum spunea domnul Mina, măcar știe toată lumea cine este celălalt.
Nu mai există aceste substituiri permanente de persoane, de funcții, de reprezentare, de oportunități, de creatori, de creatori. Foarte greu să-i păcălești. Foarte greu. Nu, n-ai cum. Că acolo ne știm toți. Suntem toți, ne știm de 25 de ani, de 50 de ani suntem aceia. Ne știm foarte, foarte bine. Și ar fi interesant ca parte din acest buget să fie în administrarea Ministerului Agriculturii. Și am propus chestia asta. Ba chiar să fie și crescut. Și? Aveți un feedback? Nu știu. Încă nu știu nimic. Vedeți, eroarea este a noastră, greșeala este a noastră. Am considerat că toți oamenii sunt la fel și că un om care e nominalizat pentru a îndeplini o sarcină, o face. Niciodată nu m-am gândit că din chestia aia poate să-ți iasă ceva sau poți să-i păcălești pe alții. Nu m-am gândit cum s-a făcut așa și nici el, din păcate. Avem alt obiect de activitate, în fapt. E mult mai mare obiectul de activitate. Și te trezești în fața faptului împlinit, nu știi cum să reacționezi. Piața e foarte mare. Spui, gata, s-a terminat, am divorțat. E, găsesc pe altul. Și găsește pe altul. Și ăsta îi spune și el, gata, s-a terminat. Las că mă duc eu mai departe și fac. Aici e prostia. Până ieși de pe piață, într-o țară ca România, cred că în orice țară, până lumea începe să-și dea seama că, de fapt, numai gura este de tine, durează. Este foarte ușor să crezi distensiune în cadrul membrilor. Este foarte ușor să păcălești membri. Pentru că dacă ai timp suficient și aia care n-au foarte multe de făcut, au timp al dracului de mult, te vizitează, e prietenos, se strânge mâna, bea o cafea, îți explică câte lune și stare. Tu ești un om de bună credință, chiar îl crezi. Știi, domnule, cine e de vină? Alegi Urconii de vină, domnule. Cine e de vină? Mina Sorin. Păi ăla e de vină. Eu sunt singurul care sunt un băiat de treabă de aici. Știu, te ajut până la adânci bătrâneți. Și omul crede. Până își dă seama, durează foarte mult. Îl îndreaptă împotriva asociațiilor, fără să se înțeleagă că, din păcate, în România sunt foarte mulți oameni care trăiesc unii din politică, alții din asociații, alții din furat pe stradă sau din dat în cap la pădure. Dar sunt încă foarte mulți oameni de genul ăsta. Domnule Coșucaru, vreau să interveniți. Eu vreau să fac un apel către asociații, fermieri, procesatori, retailer. Eu zic că a venit momentul să ne unim toate forțele, să apelăm la toate resursele, să ieșim din groapa asta cu vipere. Pentru că observăm pe plan european, lumea face ceva, caută să vândă, să se organizeze. Noi ne certăm. Țineți minte cu TVA-ul? Vă scădem TVA-ul când o fi consens? Băi, fraților, hai să punem toți umărul, să facem promovare, să relansăm consumul, să mergem în alte piețe, să scădem TVA-ul la toată industria alimentară, dacă se poate, până la bobul de grâu și până la pământ. Deci, haideți să facem ceva împreună și să fim mai vigilenți și mai responsabili, să nu mai credem tot ce se aruncă de la unul și de la altul, să cădem în ispită, că azi e Joia Mare la Catolici, da? Și suntem și în post, urmează Săptămâna Mare. Nu vreau să zic nimic de Iuda, dar haideți să facem ceva, că eu spun, acum cu cotele de lapte, că cu embargoul cu Rusia, tot vorbim, dar scurofă e moartă în cocină și mă tot sună prezent, mă întreabă, dar ce soluții găsiți, dar ce mai facem? Păi dacă în aceste momente în care eu trebuie să intru în dialog cu autorități, că e Ministerul Economiei, Ministerul Agriculturii, ANSVSA, noi între noi ne omorâm, ce credibilitate mai am eu? Să discut cu Ministrul Economiei să mărească bugetul pentru promovare. Produsul consacrat, Dorina? Da. Ne-am luptat un an și jumătate să scoatem acele produse. De ce? Tot datorită unui om, parcă din întâmplare același, care s-au pus categoric. De ce? Habar n-am. Și atunci, pentru un lucru care nu-l făceam pentru noi, făceam pentru piață, în alte țări există, un an și jumătate ne-am oprit la Ministerul Agriculturii din gică contra, care zicea, nu-i bine așa, eu nu sunt de acord. Și o luam de la capăt. Și din partea lui ProAgro. Și l-a sunat pe Alex. Și mi-a spus, băi, e din partea mea. Deci nu mi-a spus așa ceva. Eu n-am nicio treabă cu chestia asta. Și atunci ministrul ce să spună, nu? Ministrul n-are ce să spună. Băi, dialog social. Înțelegeți-vă între voi și după aceea veniți la mine și spuneți-mi ce și cum. Domnul Habean, tendința sau tentația de a pronunța nume proprii este foarte mare. Realitatea este că ce spunem noi este dincolo de un nume propriu sau organizație, care are un nume evident și care ne creează probleme unora sau altora. Nu organizația, Doamne iartă-mă, membrii din organizația sunt membri și la noi. Sunt oameni de bun simț și oameni foarte corecți. Așa este, da. Nu organizația, leadership-ul ei. Rămâne această problemă a substituției de identitate publică. Este o problemă gravă.
și readuc în discuție problema reprezentativității și a modului în care aceasta este exprimată în relațiile publice dintre instituția Federație, Ministere, Administrație Publică Centrală Locală și așa mai departe. Aici cred că la un moment dat, și să știți că nimeni nu poate invoca propria neștiință, până la urmă și ministerele vor trebui să-și asume identitatea partenerului cu care stau de vorbă. Până la un punct se poate invoca buna credință, dincolo de care, drept dovadă, depunem o întâmpinare. Pentru că, pe mine, în momentul în care a văzut despre ce vorba, m-a interpelat Rom Alimenta, care este titularul Consiliului de Export. Bă, cine face expoziția? Păi, despre ce expoziție vorba? Păi aia. Păi nu trebuia să fie a voastră? Păi nu știu. Păi da, așa scrie în program. Păi uite, a făcut-o cu tare. Aulă! Am început să căutăm și ne-am dat seama că lucrurile astea se întâmplă. Se întâmplă la noi, se întâmplă și la alții. Bun, dar în încheiere, să spunem, dumneavoastră ați anunțat o ședință extraordinară la ProAgro. Și da, dorim pentru, să lămurim aceste lucruri. Și da. pentru ce văd eu așa din expunerea dumneavoastră ca o soluție așa superficială, nu, adică ar fi cazul ca în acest mod, dacă dumneavoastră spuneți că ceea ce se întâmplă este ilegal, ca să dați un exemplu, să se mai întâmplă acest lucru care afectează imaginea întregii industrii, să luați o măsură drastică cu, în acest caz, și să-l dați pe mâna organizației. N-aș merge atât de departe, pentru că, repet, nu este treaba mea. Prima mea calitate... Dar ele sunt depuse la Ministerul Economiei, toate de treaba lor. Din punctul meu organizațional de vedere, primul lucru important este să izolez acest personaj. Mă refer la persoana fizică respectivă. Organizația, repet, este organizație onorabilă pentru că este compusă din membri onorabili, care, între cât fie spus, sunt deja membri în asociație. O parte dintre ei sunt membri la unii dintre noi. Ce mai mulți dintre ei. Da. Spuneați de Nadal, că de aici a început toată discuția. Dom'le, spaniolii, discutam chiar astăzi cu un reprezentant al lor pe probleme de agricultură. Spaniolii își numesc un idol, cum a fost și cum este Nadal, în poziția de promotor al agroindustriei naționale. Noi suntem în faza în care ne furăm încă ștampilele noastre. Deci, să ne folosim semnăturile electronice. Exact, să folosim semnăturile. Deci noi suntem în faza în care ne furăm ștampilele. Avem mult de lucru și ce spunea domnul Cojocaru este perfect. Nu prea avem timp. Da. Trebuie să ne mișcăm repede. Trebuie să ne facem curățenie în propria curte, înainte de a începe să construim. Trebuie să unim cumva forțele, că nu sunt Ministerul Economiei la ora actuală, care economii, are toate datele. Trebuie, bănuiesc legal, trebuie să-și ia rolul serios. Domnilor, vă mulțumesc mult pentru prezența din această seară. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc și noastră pentru atenție. Rămâneți alături de noi. Noi ne revedem luni de la ora 20 în direct la Jurnalul de Agricultură. Toate cele bune, la revedere!